Bună ziua, dragi elevi! Mă bucur să vă regăsesc din nou pe această cale a online-ului. Numele meu este Cătălin Stănescu și în continuarea lecției de data trecută, adică v-am vorbit data trecută despre Convenția de la Paris, cea care a servit drept Constituție Principatelor până în 1864. După această lecție, trebuie să vorbim evident despre perioada domniei lui Alexandru Ioan Cuza, domnie care a fost posibilă datorită unei inexactități, de fapt alegerea sa a fost posibilă datorită unei inexactități a acestei convenții de la Paris din 1858. După ce s-a încheiat Convenția de la Paris, adunările elective din Moldova și din țara românească au trecut la un sistem de alegeri și în Moldova, în data de 5 pe 17 ianuarie 1859, unioniștii moldoveni au putut să își impună candidatul său. Acesta era nimeni altul decât colonelul Alexandru Ioan Cuza. Cei care l-au ales în Moldova trebuiau să meargă în Imperiul Otoman pentru a spune rezultatul votului, pentru a înștiința Imperiul Otoman în calitatea acestuia de putere suzerană. Au trecut prin București și au reușit să influențeze votul de aici. Acum nu vă gândiți că au falsificat alegerile. În București era o situație mai specială. Conservatorii nu își găseau resursele să poată alege un candidat propriu, un domn propriu și până la urmă au fost convinși de unioniștii moldoveni să aleagă aceeași persoană ca și în Moldova, punând astfel Europa în fața faptului împlinit românesc. La 24 ianuarie pe 5 februarie 1859, Alexandru Ioan Cuza a fost ales și domn al țării românești. În acest fel, românii au reușit să facă în fapt unirea sau de facto, punând bazele statului român modern. Statul român modern putem afirma că a fost întemeiat de către Alexandru Ioan Cuza. Alexandru Ioan Cuza a dorit imediat să recunoască această unire pe planul internațional, iar în plan intern a dorit să modernizeze societatea românească. Pentru că trebuiau îndeplinite ceea ce s-a cerut încă din 1848 în programele revoluționare. Recunoașterea internațională a unirii s-a realizat mai greu, puțin așa. Marile puteri garante s-au întrunit pentru a lua în dezbatere acest fapt împlinit românesc la 26 martie pe 7 aprilie 1859. Cu această ocazie, toate țările, mai puțin Imperiul Otoman și Austria, au fost de acord cu dubla alegere, în acest fel recunoscând actul de la 24 ianuarie. Recunoașterea oficială a unirii, nu a dublei alegeri, ci a unirii depline, s-a făcut de către puterile garante, care s-au întrunit în cadrul unei conferințe a ambasadorilor, ce a avut loc la Constantinopol în data de 22 noiembrie pe 4 decembrie 1861. La câteva zile distanță, adică în 11 pe 23 decembrie 1861, Alexandru Ioan Cuza a putut să proclame nașterea națiunii române și realizarea unirii depline. Cu această ocazie, el spunea și niște cuvinte care ne pot reține atenția, însă nu insistăm prea tare pe ele, întrucât voi nu le aveți ca și material bibliografic, dar el spunea așa: națiunea română a fost împlinită, unirea va fi precum România o va simți. Acum, dubla această alegere deschidea calea unor înnoiri, unor reforme în ceea ce însemna societatea românească. Domnia lui Alexandru Ioan Cuza poate să fie împărțită și trebuie să fie împărțită în mai multe perioade distincte, pentru că nu a fost unitară din punct de vedere al desfășurării. Astfel, avem
prima perioadă, perioada consolidării sau prima etapă, perioada consolidării Unirii, 1859 până în 1861, când au fost făcute eforturi de unificare legislativă, administrativă și instituțională. De asemenea, avem perioada 1862-1864, perioadă care se caracterizează prin reforme înfăptuite pe cale constituțională, adică reforme normale, și mai avem și regimul autorității lui Alexandru Ioan Cuza sau regimul guvernării autoritare, desfășurat în perioada 1862-1864, o perioadă în care domnitorul nu mai ținea seama de grupările politice, nu mai ținea seama de sfaturile nimănui, ci dorea să își impună punctul de vedere. În planul intern, Cuza a dorit să treacă la impunerea modelului Europei. În acest fel au trebuit să fie unificate serviciile publice din cele două principate, armata se unificase sub o singură conducere, serviciile de poștă, de telegraf, precum și cele vamale, de asemenea trebuiau unificate. După proclamarea acestei uniri depline, s-a trecut și la unificarea guvernelor celor două principate, astfel că la 22 ianuarie 1862 se formează primul guvern unic al principatelor, acest guvern fiind condus de către fruntașul conservator Barbu Catargiu. Câteva zile mai târziu, adică la 24 ianuarie 1862, primul parlament unificat, Parlamentul la vremea respectivă nu avea decât o singură cameră, adunarea legislativă. Astfel, acest parlament își deschide porțile, Bucureștiul devenind cu această ocazie capitala Principatelor Unite, așa cum era denumirea acordată prin convenția aceasta de la Paris. Faptul că se deschide un parlament unic, parlament unificat, face ca această comisie centrală de la Focșani, care exista încă din 1858, să nu își mai aibă sensul, astfel că ea își înceta activitatea. Apăreau noi instituții și acestea erau cele care înlocuiau monopolul deținut până atunci de clasa boierimii. Grupările politice, evident că erau și ele importante în ceea ce însemna conducerea unei țări. În perioada lui Alexandru Ioan Cuza putem să vorbim despre două grupări politice sau două tendințe politice care existau, conservatorism și liberalism. Pe tot parcursul domniei sale, Alexandru Ioan Cuza a cochetat sau a colaborat numai cu liberalii moderați. Aceștia erau conduși de către Mihail Cogălnicianu. De aceea noi putem să vorbim despre proiectul Cuza-Cogălnicianu sau cea mai importantă guvernare a României moderne în perioada lui Alexandru Ioan Cuza. Această colaborare a început din octombrie 1863, când Mihail Cogălnicianu este însărcinat cu conducerea acestui guvern și se desfășoară până în ianuarie 1865. Mihail Cogălnicianu, deși era un liberal moderat ca și ideologie, ca și gândire, era adeptul unor reforme destul de radicale și Cogălnicianu trebuia să ducă la îndeplinire o mare dorință a țărănimii. Printre primele măsuri pe care le-a luat Cogălnicianu, putem să vorbim despre o lege foarte importantă, și anume legea secularizării averilor mănăstirești. Ce însemnau averile mănăstirilor? Aceste averi ale mănăstirilor reprezentau aproximativ un sfert din teritoriul țării. Veniturile lor, ce încasau ele, ar fi trebuit să meargă
către Constantinopol sau către muntele Athos. Ce s-a gândit Alexandru Ioan Cuza? Nu ar fi bine ca acești bani să rămână în visteria țării și să poată fi utilizat pentru reformele pe care le gândesc eu? Ba da, bun, haide să secularizăm averile mănăstirești. Acum, legea asta a fost votată în decembrie 1863 și ea transfera aceste suprafețe agricole sub controlul statului sau, alte cuvinte, banii aceștia rămâneau în visteria țării și se putea folosi de ei. Însă, Cogălnicianu a avut de înfruntat divergențe foarte mari de opinie cu adunarea legislativă care era dominată de conservatori. V-am spus că trebuia să fie îndeplinită dorința țăranilor, adică reforma agrară. Anul 1848 nu reușise să ofere țăranilor pământul pe care aceștia și-l doreau. Nici măcar Barbu Catargiu, fruntașul conservator, primul prim-ministru pe care l-a avut Cuza, nu a reușit acest lucru și a sfârșit prin a fi asasinat de către țărani. Aceste divergențe s-au acutizat, astfel că Mihail Cogălnicianu ar fi vrut să demisioneze. Alexandru Ioan Cuza nu a stat la discuții și a dizolvat adunarea legislativă. Însă l-a păstrat pe Mihail Cogălnicianu în continuare la conducerea guvernului și i-a refuzat această demisie. Lovitura aceasta de stat, cum este ea considerată, are loc la 2 mai 1864. Cu această ocazie, Alexandru Ioan Cuza își impune sau aduce în discuție și apoi este adoptat un nou proiect de Constituție. Acesta s-a numit Statutul Dezvoltător al Convenției de la Paris, iar el era însoțit și de o nouă lege electorală. Dar despre acestea vom vorbi în episodul următor sau într-o filmare ulterioară. Vă mulțumesc foarte mult!